La Dolhasca a avut loc în prezența actorilor de la Teatru Constantin Tănase și a oficialităților județului un eveniment cultural cu o încărcătură deosebită pentru localitate, inaugurarea Casei de Cultură Alexandru Arșinel. Aceasta a fost reabilitată începând cu anul 2012, iar costurile au fost de 1,3 milioane de lei, la care s-au adăugat încă 140.000 pentru un post de transformare. Alexandru Arșinel a afirmat de la bun început că nu a pregătit un discurs și a considerat că inspirația de moment îl va face să-și găsească cuvintele. Eu nu m-am gândit niciodată să-mi pregătesc un discurs cu care să impresionez. Gândeam și mă gândesc că am suficientă inspirație ca să pot să nasc gânduri și vorbe acum, în clipa asta, vis-a-vis de acest moment, care nu l-am crezut atât de emoționant și atât de, hai să nu zic festivist, cu încărcătură atât de mare, cu participarea unor mari personalități ale urbei și, de ce nu, a județului. Dolhasca merita o casă de cultură. Nu știu dacă neapărat Alexandru Arșinel, dar Dolhasca merita, pentru că nu cred că există în județul Suceava o tradiție mai veche în activitatea culturală și în trofeile obținute de o localitate, trofee pe care le-a obținut de-a lungul a 10, poate a 100 de ani, această localitate. Mi-aduc aminte când povestea unchiul meu, Alexandru Arșinel, învățătorul, despre succesul pe care l-a avut la Târgul Internațional de la București, prin 30 și ceva, corul învățătorilor de la Dolhasca. Mi-aduc personal aminte că în perioada în care eram student la institut, mergeam și vedeam spectacolele de teatru ale Casei a Căminului Cultural din Dolhasca, spectacole care de regulă luau premiul întâi pe țară, ca să nu mai spun de Taraful de la Gurea, care permanent a luat premii dintre cele mai prestigioase. Faptul că v-ați oprit la mine să dați numele acestui lăcaș de cultură, mă emoționează, mă termin. Lumea trece prin Dolhasca și vede strada Alexandru Arșinel, Casa lui Arșinel, și vede și Casa de Cultură Alexandru Arșinel. Vreau să vă spun că atunci când mi s-a spus că se va face inaugurarea și președintele Consiliului Județean m-a contactat ca să mă invite la inaugurare, am spus că vin cu o condiție. Vin și cu trupa Teatrului Tănase, pe care mi-am dorit foarte mult. Cu mai mulți ani în urmă să o aduc aici, în locul unde m-am născut. Președintele Consiliului Județean Cătălin Echifor a luat cuvântul menționând că trebuie recunoscute meritele unor cetățeni în timpul vieții lor, adăugând că este o onoare pentru el să inaugureze Casa de Cultură din Dolhasca în prezența lui Alexandru Arșinel. Sunt multe de spus, însă de regulă în viața noastră recunoaștem meritele atunci când cei buni nu mai sunt. Recunoaștem meritele când cei buni și cei care au făcut ceva nu mai sunt pentru noi și chiar astăzi demonstrăm că națiunea română, aici la Dolhasca, într-o comunitate mică, sufletistă, recunoaște merit atunci când cei care au făcut ceva pentru România, pentru Suceava, pentru Dolhasca, pot să fie și, dacă vreți, onorați într-un fel cu acest cămin cultural care poartă numele maestrului Alexandru Arșinel. Și asta este o onoare pentru noi, cu adevărat, pentru că este, dacă vreți, unul dintre brandurile cele mai puternice ale noastre. Un om cunoscut și în Canada, și în România, și la Suceava, și la Dolhasca, și în București, și peste tot, și în America, și în Europa. Un om care, întotdeauna când apare pe scenă, aduce zâmbete, aduce bucurie în suflet. Și poate că atunci când suntem cu maestrul Arșinel, mai uităm de greutăți, de necazuri, și poate că ne gândim cumva mai optimiști în viitor. Vreau să vă mărturisesc faptul că n-a trecut o lună de când ne-am văzut cu maestrul Arșinel la Sucevița și atunci, practic, am făcut conspirația asta să marcăm într-o zi frumoasă și iată că bună Dumnezeu ne-a dat și soare și vreme bună astăzi.
un moment de recunoaștere pe care îl apreciez foarte mult și mulțumesc doamnei primar Consiliu Local pentru faptul că au făcut eforturi ca împreună cu dumneavoastră, cei care trăiesc în Dolhasca, să putem cinsti cum se cuvine un artist care trăiește pentru Dolhasca, pentru Suceava, pentru România. La acest eveniment au participat primarul comunei Maria Cojocariu, senatorul PSD Ovidiu Donțu, prefectul Florin Sinescu, deputatul Ioan Stan și primarul Fălticenului Cătălin Coman.